Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună cheesecake baklava, o combinație delicioasă între baklava și cheesecake, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente: pentru stratul de baklava vom avea nevoie de 100 de grame de unt moale, 200 de grame de nucă măcinată, 100 de grame de fistic măcinat, 80 de grame de zahăr pudră, 80 de grame de unt topit și 200 de grame de foi de plăcintă. Iar pentru umplutura de cheesecake vom avea nevoie de 150 de grame de miere cremă de la Apistrom, 400 de grame de cremă de brânză, 400 de ml de smântână pentru frișcă, o lingură de esență de fistic și 15 grame de gelatină. Pentru început ne vom ocupa de umplutura pentru baklava, așa că voi pune nuca măcinată într-un bol mai mare, voi adăuga fisticul măcinat și zahărul pudră și voi amesteca foarte bine totul. Voi adăuga apoi untul moale, este unt cu 80% grăsime și este foarte moale. Și voi amesteca foarte bine cât să obțin o compoziție omogenă. După ce am omogenizat foarte bine untul, voi lăsa această compoziție deoparte cât timp mă voi ocupa de foile de plăcintă. Voi lua acum o foaie de plăcintă, o pun pe tocător, ținem foile de plăcintă sub prosop pentru a nu se usca, voi unge foaia cu puțin unt, nu pun o cantitate mare. O pliez în jumătate pe lățime. Pun din nou puțin unt. Și din nou în jumătate. Iar apoi voi tăia fâșia în jumătate. Ungem o tavă pentru tort cu diametrul de 23 de cm cu puțin unt. Apoi vom tapeta pereții tăvii cu foile de plăcintă. La nevoie mai adaug puțin unt pentru a se lipi foarte bine foile de plăcintă și am grijă să las o margine care să iasă din tavă, strict pentru decor. Voi continua în același fel. Voi unge bine fiecare foaie de plăcintă și voi tapeta întreaga tavă de tort. Iar în mijloc voi pune o ultimă foaie de plăcintă. După ce am tapetat tava cu foi de plăcintă, cam așa va trebui să arate totul. Înăuntru voi pune umplutura de nuci. O nivelez și o presez foarte bine, cât să arate ca umblat. După ce am presat foarte bine totul, voi da tava la cuptor în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 15-20 de minute sau până când foile de plăcintă se vor rumeni frumos. Foile de plăcintă s-au rumenit, așa că voi lăsa umplutura să se răcească complet înainte de a ne apuca de cremă. Pentru cremă vom hidrata gelatina în puțină apă rece, aproximativ 50 de ml. Amestecăm și așteptăm ca gelatina să se hidrateze cam 5 minute. Când gelatina s-a hidratat, o voi pune la topit la foc foarte mic. Amestec și o voi lăsa să se topească până când va deveni lichidă. Când gelatina s-a topit, o voi lua de pe foc și o voi lăsa să ajungă la temperatura camerei. Avem foarte mare grijă să nu fiarbă pentru că își pierde proprietățile. Voi pune apoi crema de brânză într-un bol încăpător. Aceasta este la temperatura camerei. Voi adăuga esența de fistic și 150 de grame de miere cremă de la Apistrom. Aceasta are consistență specială de cremă și este realizată printr-un procedeu de cristalizare complex, nefiind procesată termic, astfel că atunci când este întinsă pe pâine, nu curge. Este un produs 100% natural, nu are niciun alt fel de ingredient în afară de miere, iar mierea își păstrează toate proprietățile. Noi o consumăm frecvent și la micul dejun, simplu, pe pâine. Mierea cremă se găsește în magazine și pe apistrom.ro.
Punem și mierea peste crema de brânză și esența de fistic. Și amestecăm foarte bine cât să omogenizăm toate ingredientele. Adăugăm și gelatina care s-a răcit la temperatura camerei și o încorporăm și pe ea. La final vom pune frișca puțin câte puțin și vom bate totul cu un mixer cât să aerăm compoziția. Crema este gata, așa că vom turna în tavă peste amestecul de nuci și fistic. Nivelez totul cu atenție și voi da tava la frigider pentru cel puțin 6 ore sau cel mai bine peste noapte. Cheesecake-ul baklava a stat peste noapte la frigider, așa că l-am putut servi. Am tăiat pentru voi și o felie să vedeți cum arată și în interior. Această combinație de fistic, nucă și miere este absolut delicioasă, crema de cheesecake este aerată și foarte gustoasă, iar acest desert este ușor de preparat. Sper din suflet să vă placă și vouă această combinație de cheesecake și baklava. Noi vă putem spune că este delicioasă și de-a dreptul irezistibilă. Așteptăm să încercați și voi rețeta și să ne spuneți și părerea voastră. La revedere!